Pe piață a apărut o linie de ținute special create pentru botez. De departe, Andreea Raicu a fost cea mai încântată de acestea. E vedetă cu acte în regulă, are o inimă mare, doar a demonstrat-o de atâtea ori și cel mai tare pe lumea asta iubește copiii. Nu e de mirare că n-a zis niciodată nu atunci când i s-a propus să boteze cât un bebeluș. Am destul de mulți vini și finuțe și în toamnă am botezat băiețelul prietenei mele cele mai bune și am tot fost să caut lucrușoare. Am găsit, dar nu era ceva care să mă satisfacă în mod special, dar astea sunt adorabile, absolut adorabile, să tot botezi. Mie îmi place să mă ocup de lucrurile astea, mai ales dacă e fetiță. Chiar nu-i las pe părinți să se ocupe și vreau să am grijă de toate detaliile astea, la pantofiori, la rochitele astea care sunt absolut superbe. Fiind o fashionistă convinsă, Andreea s-a abținut cu greu să nu cumpere câteva ținute pentru bebeluși, deși încă nu are. Dar na, poate că a vorbit cu Barza și o fi primit vreo veste bună. Va fi viața mea minunată ca și a ei, pentru că pe lângă dragoste și atenție și o familie foarte frumoasă, pe care sper să o pot oferi, și echilibru și liniște și bucurii și toate lucrurile de genul ăsta de care are nevoie un copil, să pot să îmbrac cu cele mai frumoase lucruri. Toate rochitele astea minunate, mă uitam acum și zic, îmi doresc foarte tare să fac o fetiță. Dacă închide ochii și se imaginează în rol de mamă, Andreea Raicu se vede foarte cool. Deja își desenează în minte cât de adorabil ar putea arăta fetița ei. Logic de altfel, așa mamă, așa potențială viitoare fiică. Aveam niște rochite superbe în copilărie și acum mai am câteva în păstrat care îmi plac la nebunie și e firesc ca și eu vreau să-mi îmbrac fetița atunci când o să o am cu cele mai frumoase lucruri. Mama mea a plecat foarte mult în străinătate și mi-a adus și plus că la noi în familie toate doamnele, partea feminină, toate sunt foarte cochete. Dacă e să se întâmple de adevăratele, colega noastră și-ar îmbrăca fetița mai frumos chiar decât se înveșmântează o prințesă, iar în acest sens va fi ajutată și de designeri.